Eu dam, era Toma Nuțu, proprietarea la fratele meu Nițu. Da. Venea luna să încheia, uite, dom'le, atât am luat pe baterialul ăsta, atât am luat pe tăiatul ăsta, am luat... Lunat făceam socoteala. Da. De unde să? Da. Dom'le, stau așa și mă gândesc. De unde, mama, dracu, a evitat nebunile? Da. Auzi și cât... M-a chinuit. M-a arestat cu a doua oară. Da. Domnule, chinurile care le-am luat eu, mă, nici de unde mai sunt. Cum m-a scăpat Dumnezeu? Treceam de la unul, treceam la altul. Te-ai gândit, mă? Recunoști, mă? Da. Și ce se recunoște? Da. Și până la urmă n-ați scris nimic, în nu? În cap, peste ui, pe unde da. Vreau, cu pulare de la de cauciuc. Ce aveți, mă, vreți să mă omorâți? Păi eu ce-am fost, mă, ce eu sunt un simplu administrator al unei mici întreprinde. Ce-am, aveam un stăpân, îi dam socoteala stăpânului, ce-am, că îi dau mâncare la partizan, că le-a dat munite, că le-ai dat arme, că... De unde se iau eu, mă, vine la fabrică de armament? Da. Ce, de unde se iau eu, cartușe? Pa, banditul! Era chestia dinșa cu putoarea asta, cu... Asta avea o soră învățătoare. Ținea pe un învățător, o pruiu. Așa. Și pe ăsta, și pe frate, și-l filtrase, și ăștia mă urac ca de moarte, nu așa. Am lăsat-o rău cum ăsta. Și atunci, în anchetă, până la urmă, a scris ceva acolo ce au vrut ei? Cum? A scris la anchetă ce au vrut ei? De la atâta bătaie ați mărturisit ceva ce nu făcuse răți? Păi eu am spus adevărul ce-am da. Ce s-a întâmplat, adevărul, nu? Așa este, dar de la atâta bătaie, de la atâta bătaie puteați să scrieți că ați făcut, că mai să scăpați. Pentru că se descoperea, de ce să mai da. Ce nu e. Păi și uite, că a spus numai adevărul și v-au dat 15 ani. Tot v-au dat 15 ani. Poate... Domnule, stau de multe ori și noaptea, nu pot să zic și mi-a luat. Aminte, eu da. Eșiala. Stau așa și mă mea, eu și mă, cum m-a scăpat, doamne? Da. Ca pânsită, doamne, ca pânsită. Da. A vrut Dumnezeu, doamne, să mă scăpat. Așa este, așa este. Stau așa și mă gândesc, cum m-a stricurat, mă gândesc? Da. Domnule. După nevastă s-a pe Maria. Din ușoara. A fost că îi căuta securitatea, vreo 15-16 da, da. Și toți se dusese pe munte pe acolo. Da. Fiecare cu ce putea, cu o pușcă, cu da. O urmă de vânătoare, că, da. Că avea și frații mei acolo o pușcă de vânătoare, da. În minte, calibru 15 sau 16, nu știu cum, da. V-12 sau nu mai țin minte. Și l-a arestat odată cu... și a luat și pușca, nu? Când l-a arestat. A zis că, ajută pe partizani. Am avut eu arme acolo, nu știu ce. Domnule, stau așa și mă gândesc de multe ori, eu și... că le iau la rând așa în pat noaptea și mă gândesc, bă... Da. Cum m-a scăpat Dumnezeu de da. Titu Jubleanu v-a povestit vreo întâmplare? Jubleanu v-a povestit vreo întâmplare acolo în închisoare de... din munte, ce-au pătimit ei, sau nu? Păi mi-o fi povestit, dar nu mai țineți minte. Minte. Da. Nu mai țineți minte. Era un om consecrat, de Titu Jubleanu, era un om consecrat. Era și au fost mulți arestați, da. Nu știu. Era și vreun preot acolo sau învățător arestat? Era și Popa Drăgui arestat. Popa Drăgui, da. Popa Drăgui arestat pentru credință, nu știu. Tot politică, tot. Da, da, tot cu ei, da. Popa Jugui era... Învățător, vreun învățător? Unul de Rivoiu, Costică de Rivoiu. Mai țin minte, doamne, mulți erau săraci, au fost mulți.
Era că cei din sa care se avea rău cu ei și îi părea că și ei a dat la bandiți, mâncare, o, da? Da. Așa. Nu mă mai ajută mintea să iau la rând așa că e anii doar. Da, așa chinurile. Este. 23 de ani. 23 de ani. Îți dai seama, 10 ani să muncești numai sub țava puștii. Mâncare, Doamne. Stau așa și mă gândesc, cum o fi ținut Dumnezeu meu, cum o da. Câtă lume a murit tălare și asta. Câtă lume a murit. M-a luat și m-a dus odată cu mingea, făcut sigur 5-6 șandramale, barâce așa. Da. Și m-a băgat într-o baracă. Nu era decât 2 inși. În 2 zile n-aveai loc în barăci. Cred că era 2000 de oameni în toate barăcile. N-avea loc, sărați. Nu mai erau rău de patru. Și cum dormeați? El dormea pe jos. Pe jos, unul lângă altul. Și stau așa să vedem, cum o fi scăpat, bă, Dumnezeu? Eu și ala. Pe unde am trecut eu, mă? Cum m-a scăpat, bă, Dumnezeu? Da. Și de mâncare ce vă dădeau acolo? Ca la pușcărie. Adică... Niște tiri dimineața ne vedea câte o lingură de tiri. Mă lai. Da, da. Și de motor și mai neștieți. La 12, când era fasole, era bine, da? Rar era fasole, nu? Cred că și... Și animale moarte, cred că le luase, zicea că e ciorbă. Dom'le, când mi-aduc aminte, cum o fi scăpat Dumnezeu? Te rog să mă crezi, mă gândesc singur. Eu și ala, mă, cum o fi scăpat, mă, Dumnezeu, atâta timp sub regimul ăsta, sub traiul ăsta.